Bună ziua, inima dragilor, și bine v-am găsit la o scurtă prezentare a mouse-ului de gaming Asus ROG Strix Impact, a nu se confunda cu placa de bază cu același nume de la Asus. Oameni buni, avem în fața noastră un mouse care, în mod surprinzător, se întoarce la origini. Simpluț, ambidextru, doar cu un buton suplimentar pentru schimbarea DPI-ului și un logo Republic of Gamers iluminat RGB. Ideea din spatele acestui mouse, idee cu care sunt complet de acord, este durabilitatea. Mouse-ul ăsta e făcut să dureze, ok? Nu are nu știu ce briz-brizuri, nu are 11.000 de butoane, are o formă simplă ca să-l poți manevra atât cu stânga și cu dreapta, da, este compact și pot garanta faptul că rezistă la șocuri. Secret cum am aflat lucrul ăsta. Piesa de rezistență în această luptă cu uzura sunt comutatoarele Omron, făcute să reziste la 50 de milioane de clicuri. Țin cont de faptul că Asus propune mouse-ul Impact pentru împătimiții de jocuri MOBA, adică League of Legends, Dota, Heroes of the Storm și așa mai departe, eu zic că o să vă reziste ani buni. La capitolul ergonomie, da, mărimea și greutatea sunt perfecte pentru toate vârstele și pentru toate palmele, bineînțeles. Nu trebuie să miști ditai cărămida pe mousepad și în același timp nu trebuie să te chinui cu un mouse micuț pe care să nu îl poți prinde. Da? Și că veni vorba de mișcare, mouse-ul se laudă, iar eu pot confirma faptul ăsta, că are un cablu ce alunecă ușor și nu se agață de mobilă, nu se agață de monitor, nu se agață de restul de cabluri pe care am, pentru care am primit amenințări de la mândră când le taie, dacă nu fac curat în ele, așa că fapt divers. Revenind la mouse, vă spuneam că are un butonaș suplimentar pentru schimbarea DPI-ului și un mic LED alb lângă acest butonaș ce ne indică schimbarea. Da? Cele două trepte de DPI pot fi setate independent prin intermediul softului ROG Armory, pe care îl puteți descărca de pe soft site-ul oficial, soft site, e bine, ok pe acolo. Link-ul în descriere, bineînțeles. Că tot suntem la capitolul ăsta, sensorul optic permite un DPI de până la 5000. Asta dacă aveți, nu știu, un monitor enorm sau 5000 de monitoare unul lângă altul și aveți nevoie de atât de mult. Eu personal îl țin o treaptă la 1400 și o altă treaptă la 600 pentru mișcări mai de finețe. Prin același soft ROG Armory putem schimba comportamentul iluminării logo-ului RGB. Ne putem alege între o iluminare statică, respirație, alternare între culori și un mod reactiv care aprinde logo-ul atunci când sunt apăsate butoanele pe el. Da? Softul ROG Armory este atât de puternic și mouse-ul atât de deștept încât putem programa fiecare buton de pe mouse, da, să facă ce vrem noi. Concluzia. Asus ROG Strix Impact este un mouse rezistent ce întâmpină toate nevoile de bază ale unui gamer, asigurând în același timp o utilizare îndelungată. Eu vă mulțumesc mult pentru atenția acordată. Dacă ați rămas cu mine până acum, un mic like, un coment, un share, poate o abonare dacă n-ați făcut-o deja. Bună seara, București! Bună seara, România! Pe data viitoare!